Salutare, prieteni și stimați membri a acestei familii For Life! Împreună construim vieți. Azi vom vorbi de încă un produs principal, Transfer Factor, în care combină factorii de transfer cu ingrediente particulare pentru beneficii specifice ale corpului. Azi vom vorbi despre o nouă linie de produse, linia verde de la For Life, fibre AMG, un produs pentru sprijinul articulațiilor și mușchilor. Ce este For Life Fibre AMG? Fibre AMG este un produs foarte avansat ce are o putere metabolică și extracturi din ierburi ce ajută la recuperarea mușchilor și articulațiilor, dar totodată ajută să-ți recuperezi energia. Care sunt caracteristicile? Conține metabolici puternici, magneziu și acid malic pentru a sprijini energia noastră. Îndeplinește funcții de apărare împotriva prădătorilor și a patogenilor. Are inclus clorhidrat de glucosamin. Conține sulfat de imitil-metan pentru susținerea articulațiilor. O altă plantă este Boswellia serrata, ce ajută în artrită, dar și în alte îmbunătățiri aparte. Pentru mai multe informații, vizitează pagina noastră din YouTube. De asemenea, cere mai multe detalii și informații persoanei ce ți-a trimis acest video. Ne vedem la următorul!